Salutare! Sunt Paul Olteanu și ascultați Mind Architect. Îți vine să crezi sau nu, înveți cum să te atașezi atunci când ești foarte mic și așa rămâi toată viața. Despre stilurile de atașament și impactul lor, pe îndelete, în episodul de azi cu Paul Olteanu. Iar dacă îți place ce ai auzit, nu numai că poți intra pe mindarchitect.ro pentru alte episoade și resurse, dar ne poți susține pentru a continua producția acestui podcast pe pagina de Patreon de pe site-ul nostru. Paul, am aflat că atunci când ești copil se formează modul în care te atașezi sau nu te atașezi de oameni. Aș vrea să discutăm puțin cum se manifestă asta la maturitate și acasă, dar și la birou. Nu, înainte să ne spui tu întâi ce sunt stilurile de atașament. Ce sunt stilurile de atașament? Mie tema asta, la un moment dat, acum câțiva ani în viața personală, mi-a schimbat, cred că la propriu viața. Dragilor, teoria asta a atașamentului și discuția despre ea, eu cred că e ceva ce ar trebui să purtăm în toate școlile din România până în clasele așa 11-a, 12-a, când devenim și foarte, foarte preocupați de relații, pentru că e o temă, e un life skill, e o informație, cum să zic, la fel de importantă cum e ce combustibil pui în mașină, cam la fel de importantă e și informația asta. Stilul ăsta de atașament se formează, mai întâi de toate, ideea interesantă e așa ca să o legăm și de episoadele anterioare. Am povestit noi că elefantul, sistemul limbic și creierul reptilian, în sistemul nostru limbic acolo, în elefant, există o predispoziție pe care o au toate mamiferele să intre într-o relație de atașament cu îngrijitorul, cu caregiverul, lucru pe care îl putem observa la orice mamifer, la cățeluși, la văcuțe, la pisici, la porci, așa mai departe. Cum iese puiuțul, cum se naște, strigă și caută contact cu figura de atașament, cu mama. În general, indiferent de specie, vorbim cumva despre mamă. Observăm chestia asta, adică e ușor de vizualizat? Uite, ce povestești tu mi-aduce aminte o chestie. Am văzut pe net o colecție de poze cu poze din sălbăticie, premiate. Și pe lângă foarte multe poze era poze cu un hipopotam care avea un puiuț de hipopotam în gură și în spatele lui era mama hipopotamului care arăta într-adevăr foarte distressed, foarte deranjată. Și poza surprindea momentul în care un hipopotam tânăr, Da. practic, omora puiul respectiv, îl luase în gură și l-a omorât în cele din urmă. Și era evidentă conexiunea de Da. atașament dintre mamă și puiuț, știi? Deci, Da. cumva sună foarte familiar ce spui tu și... Da. Acolo se vede puternic legătura mamei cu puiul. Eu Exact. ce vreau să scot în evidență e că și puiuții din momentul în care se nasc cu funcția asta activă, cu relația de atașament activă și caută contact cu îngrijitorul care de principiu trebuie să ofere securitate, protecție, hrană și așa mai departe. Deci înclinația noastră către a atașa e un lucru pe care îl avem în comun cu toate mamiferele și e ceva ce se poate observa din momentul în care ne naștem. Acum, în urmă cu niște ani, un cercetător pe numele lui Bowlby și o tipă pe numele ei Mary Ainsworth, dacă vor oameni, John Bowlby și Mary Ainsworth, au fost pionierii cumva în cercetarea asta a stilurilor de atașament și a teoriei atașamentului și ei în esență propun așa. Ce au observat, și am numit doar autorii dacă vor oamenii care ne ascultă să caute mai mult, ce au observat ei e așa, că la noi, cam în primii 2 ani de viață, când călărețul nu are foarte multe amintiri conștiente, memoria explicită nu e formată, dar elefantul are memoria aia implicită activă din ultimul trimestru de sarcină, se formează un model despre relaționare cu oamenii din jur pe care ei îl numesc stil de atașament. Și în research-ul pe care l-au făcut, au văzut că stilul ăsta se formează cu precădere din felul în care interacționează caregiver-ul, mama, bunica, bona, cine o fi, cu puiul, cu copiluțul și după vârsta de 2 ani, mă rog, unii zic chiar în primul an de viață, dar hai să zicem în linii mari după 2, apare o înclinație către unul din 4 stiluri. Și am să le listez rapid. Primul se numește stil de atașament sigur și pe ăsta l-au în general oamenii care când erau copii și aveau nevoi, conexiune emoțională, strigau după figura de atașament, de frică, de foame, din nevoia de conexiune, îngrijitorul era disponibil în mod constant, consistent
Moment în care ce a înțeles elefantul lor și a scris o linie de cod acolo în memorie implicită e că e ok să te bazezi pe oameni, e ok să ai nevoie de ei și nevoile tale sunt demne de a fi ascultate și satisfăcute. Toate astea, dragilor, evident, sub forma unei stări emoționale în relație cu oamenii din jur, că elefantul nu procesează cuvinte și genul ăsta de, cum să zic, logică complexă cum am folosit noi acum. Da, e linia în linii mari. Oamenii sunt aici pentru mine când am nevoie de ei și nevoile mele merită. Stil sigur. După care urmează o categorie care se numește stil de atașament anxios sau preocupat. Are mai multe denumiri în funcție de ce carte citim sau ce studiu. Oamenii cu stilul ăsta anxios, să zicem stil anxios, în copilărie au avut îngrijitori care au fost disponibili inconsistent, adică când venea, când nu venea, și sau au avut parte de îngrijitori care ei înșiși trăiau multă anxietate când erau în prezența copilului. Dacă vă puteți imagina o mămică foarte speriată, pune scăciula, nu te duci acolo, aoleu, nu pune mâna. Și deși copilul nu poate... Te rog, Tudor, te rog. Cred că mai curând bunicii sunt așa... Da. Eu vă zic că sunt și mămici, așa, adică vă spun din practică, din coaching, da, din ce conversații am mai avut, nu doar, da, poate să fie bunici, poate să fie mămici. În toate cazurile, mesajul care ajunge acolo emoțional la copil inconștient e că e ok să cauți contact cu oamenii poate să fie aici pentru tine, dar conexiunea și atașamentul sunt o chestie plină de anxietate, adică relațiile sunt un lucru care sunt imprevizibile, e mult pericol, oricând îngrijitorul poate să dispară și stilul ăsta ambivalent sau preocupat apare destul de, sau anxios, sunt trei, ambivalent, preocupat sau anxios. Poate să apară de pildă și când copilul pierde un îngrijitor când era mic, când, nu știu, dacă, Doamne ferește, unul dintre părinți moare sau dacă trebuie să plece din țară, să muncească în afară, e posibil să se dezvolte stilul ăsta pentru că linia de cod care e scrisă în memoria elefantului e că iubirea e aici, dar oricând poate să dispară, deci cumva e ok să o cauți că vine și câteodată e ce ai nevoie, dar nu e predictibil. Și asta e diferența majoră între secure, între stilul sigur și ăsta anxios preocupat, că ambii caută contact cu oamenii, învață să caute contact cu figura de atașament și ulterior caută contact în relații, dar diferența majoră e că la oamenii cu stil anxios sau ambivalent e o senzație că oricând poate să dispară, apare multă neîncredere în relațiile din viața adultă, sunt oameni care trebuie să le cam demonstrezi că ești acolo pentru ei, poate să aibă și o înclinație puternică către control, să te controleze, să te verifice și neîncredere. A treia categorie sunt oamenii care au stil de atașament evitant. În engleză îi spune avoidant sau dismissive. Și aici ce s-a întâmplat când erau pui în primii 2 ani e că cel mai probabil când aveau nevoi, strigau după figura de atașament sau căutau contact, nu prea l-au primit. Nu că l-au primit inconsistent sau cu anxietate, ca la stilul anxios preocupat, ci nu prea l-au primit pur și simplu. Li s-a cam dat mesajul explicit sau implicit, descurcă-te singur. Și în cazul lor, în starea aia de singurătate și de cumva abandon pe care o trăiesc, se scrie o linie de cod acolo care spune nu e bine să ai nevoie de oameni, nu e bine să cauți contact cu oamenii, descurcă-te singur. Și în viața adultă ăștia sunt oamenii care cumva sunt bine singuri perioade lungi de timp și deși pot avea relații, de multe ori poate să fie relații superficiale în care ei țin garda sus și nu prea îl primesc pe ălalt în profunzimea sufletului lor vreodată. Și uite, aș putea să vă dau și un exemplu grăitor aici, dacă ați văzut vreun film cu James Bond, mai ales în interpretarea lui Daniel Craig, dacă vă uitați așa la energie, e fix genul ăsta de om autosuficient, care nu caută contact, nici cu bărbați, nici cu femei, ține garda sus și când are relații cu femeile, nu sunt relații profunde, nu e intimitate acolo. E sex, e, nu știu, apropiere superficială, dar nu e intimitate. Pentru că pentru anxioși, pentru oamenii care au dezvoltat stilul ăsta, pentru evitanți, înclinația puternică e să se simtă în pericol când se apropie oamenii de ei, anticipând abandonul. Motiv pentru care de multe ori în viața adultă ei și pleacă primii. Când relația începe să se zgâlție în vreun fel, sunt primii care pleacă. De când intră în relație, o înclinație să aibă un picior în afara ei. Nu stau să fie ultimii care sting lumina. Nu prea.
nu prea au înclinația asta și, dragilor, o să vorbim noi după ce vă zic și pe ultima că stilurile astea nu se referă strict la relații de cuplu, adică acolo o utilitate extrem de mare în a-ți cunoaște propriul stil și pe al omului cu care ești sau cu care vrei să fii, dar ele se manifestă puternic și la birou și în alte situații. A patra categorie, care procentual e cea mai rară, pentru că ea se și întâmplă în general într-o situație extremă, e un stil de atașament care se numește fearful sau mai are el o denumire stil de atașament dezorganizat. Disorganized attachment style. Și aici stilul ăsta apare când copilul, când era mic, a trăit un fel de paradox biologic. Un neurocercetător care îmi place mie mult, pe care îl cheamă Daniel Siegel, chiar așa numește situația lor în copilărie, biological paradox. Respectiv, figura de atașament de care ei sunt în mod biologic atașați, de pildă mama sau poate un membru al familiei care i-a luat locul relativ repede, reprezintă pentru ei cea mai mare șansă de supraviețuire, cum e pentru toate mamiferele. Când suntem mici și vulnerabili, părinții sunt cea mai bună șansă să supraviețuim. Dar în egală măsură, părintele sau persoana asta care le era figură de atașament centrală reprezenta și o foarte mare amenințare. Un tată alcoolic, poate o mamă depresivă, un părinte violent, nu știu, o persoană care le amenința fizic supraviețuirea. Și acolo cumva ce se întâmplă în creier e că e apăsată frâna și accelerația simultan cumva, de asta Siegel îl numește și biological paradox, în sensul că oamenii ăștia în viața adultă, într-un fel, nici nu prea caută contact, că au învățat să țină distanță, dar când totuși apare contactul cu cineva, simt multă anxietate. Adică, într-un fel, ar vrea contact cu oamenii pentru că, e o nevoie implicită pe care o avem de conexiune și de contact, dar când se apropie cineva, simt foarte, foarte multă anxietate și, în cazul lor, apar chiar comportamente autodistructive, adică, cumva, când totuși apare cineva în viața lor care îi acceptă, persoană pe care nu o căutau neapărat, când începe să apară un pic de intimitate sau apropiere, fac lucruri inconștient să îndepărteze persoana asta și trăiesc și multă anxietate. Evitanții îndepărtează persoana că lor le e bine singuri. La Fearful sau la stilul ăsta dezorganizat îmi vine în minte un film care ilustrează asta bine, dacă ați văzut Good Will Hunting. În Good Will Hunting, Will, personajul principal, are stilul ăsta. El cumva, oricine se apropie de el, e îndepărtat relativ repede, deci garda sus, high avoidance. Dar când cineva totuși reușește să rupă carapacea, se instalează foarte multă anxietate. Reușește să aibă o relație cu o tipă, pe care parcă o cheamă Skyler, din ce mi-amintesc, și în relație cu ea e tot timpul stresată. E frică să nu piardă relația, crede că ea de fapt nu vrea să fie cu el, zona asta. Deci, sigur, preocupat sau anxios, evitant și dezorganizat. Astea sunt cele 4 mari stiluri pe care noi ni le formăm cam în primii 2 ani. Foarte interesant. Uite, după ce ai povestit, tu intuiesc care e răspunsul la întrebarea mea, dar o să spun întâi o poveste și după aia vine și întrebarea și să-mi confirm dacă intuiesc bine. Please. Eu am o poveste apropo de problema asta cu atașamentul din zona de business, care o să sune un pic ciudată, așa, mai ales pentru cei care lucrează mult în felul în care lucrez eu. Eu sunt un om de proiect, adică toată viața am făcut proiecte. Pentru cei care nu cunosc ce înseamnă asta înseamnă practic că tu ești trimis la un client a cărui cultură nu o cunoști și al cărui background despre al cărui background știi destul de puține și ești trimis acolo să faci ceva. Întâmplarea face că proiectul despre care vreau să vă povestesc, am fost trimis să fiu parte dintr-o echipă de specialiști la o companie. Și în echipa respectivă eu jucam un rol echivalent cu al celorlalți membri din echipă. Pur și simplu aveam o treabă tehnică de făcut. Șefa echipei din care făceam parte era o tipă foarte profi, foarte ok. Un pic cam controlling mi s-a părut, pentru că avea niște reguli de tipul să fie întotdeauna copiată în mail-urile, chiar și în mail-urile tehnice, comunicările tehnice. Adică erau niște reguli un pic excesive, pentru că informația de acolo nu era o informație critică pentru ea, știi? Nu ar fi avut în teorie ce să facă cu ea și cu toate astea insista să fie tot timpul în buclă, știi? Noi eram destul de mulți, nu eram 3 oameni, 7, 8 oameni, îți dai seama că să gestionezi nivelul ăla de informație cu toată lumea, copiind pe toată lumea, e foarte multă încărcare. Ei, și la un moment dat, pur și simplu am vrut să plec de acolo, găsisem alt job și am vorbit cu angajatorul meu din vremea respectivă să mergem împreună
tipa asta și să explicăm că urmează să plec. Aveam deja un plan de backup, aveam un succesor, știam exact care sunt pașii, ne-am dus la ea și efectiv a început să plângă. Da. Și eu și mă rog, tipul cu care am mers acolo, care era pe linie ierarhică, am rămas paf, știi, că nu ne așteptam la genul ăsta de reacție. Imaginez. Eu am așa un feeling că ăsta este un anumit stil de, sau mă rog, este simptomul unui anumit stil de atașament. Ai putea să comentezi pe tema asta? Tu pe care îl intuiești? Eu aș zice anxios. Excelentă intuiție, și eu aș zice tot anxios, așa cum ne defini Paul înainte, clar. Super. Amândoi ați intuit excelent, dragilor. Acum, Ana, eu am un ușor disconfort în a spune, băi, ăsta e un simptom al stilului lui asigur, pentru că nevoia asta de control poate să vină din mai multe resorturi. Știți voi că elefantul, am vorbit noi la Scarf, la sesiune, la episodul despre Scarf, are o nevoie de certitudine și unii oameni duc nevoia asta de certitudine până în punctul ăsta al controlului. Dar dacă ar fi să privim din perspectiva asta a stilurilor de atașament și nu din altă perspectivă, nu filtre, nu Scarf sau altceva, ăsta e în general un comportament pe care îl vedem la oamenii cu stil de atașament anxios. Tocmai pentru că pentru ei relațiile sunt ceva impredictibil, pe care nu neapărat să pot baza și care pentru ei e foarte important, dar e o sursă de primejdie, lucru învățat în primii 2 ani. Primejdie adică inconsistență. E posibil să vezi o reacție din asta și controlul e un simptom foarte des observat. Eu pot să vă dau un exemplu și din planul personal. Eu am o relație cu cineva care a avut o înclinație puternică către genul ăsta de energie și în primii 2 ani din relația noastră, în mod particular, era foarte prezentă energia asta de tip control. Unde ești? N-ai avut timp să-mi dai mesaj. Și o să vedeți că anxioși, în mod particular interesant, își exprimă nevoia de contact cu furie de multe ori. Poți să vezi și stări de tristețe la depărtarea față de partener, dar de multe ori anxietatea asta iese violent, iese mai degrabă pe fight decât pe flight și e un indicator bunicel. Că tot ai dat tu exemplu din Business Tudor, vreau să zic o idee legată de asta. Pentru că stilul ăsta e o matriță, dragilor, timpurie despre relația noastră cu toți ceilalți oameni. Deci, cumva, relația timpurie cu mama dă un blueprint pentru felul în care ne uităm la toate celelalte relații ale vieții noastre, e modelul timpuriu. Chestia asta nu e restrânsă la relații de cuplu. O vedem și la birou, cum bine a exemplificat tu, Tudor, și o vedem și în relații de prietenie și de altă natură. Adică pot să vă dau un exemplu cu unul din cei mai buni 2 prieteni ai mei care e în mod vizibil foarte evitant. El nu prea arată emoție intensă în nicio direcție, adică dacă îl deranjează ceva nu faci un mare caz din chestia asta, dar foarte repede trage concluzia că e singur, n-ai cum să-l ajuți și n-are sens să te mai roage, fără cumva să grăiască ce are nevoie în avans, adică să spună, pentru mine asta e o chestie importantă, înțeleg că de data asta n-ai putut, ai putea pe viitor, te rog să fii un pic atent la zona asta, că pentru mine contează mult. Cine credeți că ar zice-o pe asta? Ce stil ar putea să vorbească așa? Cred că e cineva cu un atașament sigur, zic eu. Zici excelent. Că una din principalele trăsături la stilul sigur e capacitatea asta de a-ți grăi nevoile, pentru că ai așteptarea implicită de când erai pui, de când s-a format stilul, că tu dacă țipi, lumea vine. Și e acolo pentru tine și tocmai pentru că ai avut consistent parte de atenție, afecțiune, iubire și senzația asta de siguranță, în viața adultă nu percep distanțarea temporară de partener, că nu știu, pleacă într-o delegație, stă mai târziu în oraș decât ai tu chef și îl lași acolo, nu percepe asta drept ceva amenințător. Nu declanșează amigdala, nu sperie elefantul. Și astea sunt câteva așa, exemple de cum le putem identifica. Eu ce pot să vă dau ca exemplu personal și să și introduc o idee, cum că stilul ăsta se poate schimba în timp. Deci, dragilor, vestea excelentă e că fie că avem poate un stil anxios, preocupat, cu multă frică, fie că poate avem un stil evitant, cu multă autosuficiență în care nu prea căutăm contact cu oamenii, vestea excelentă e că se poate schimba. Și ce spune cercetarea e că în aproximativ 5 ani de trăit cu un om cu stil sigur,
și pentru celelalte două tipuri, poate chiar și al treilea și dezorganizați, începe să apară o polarizare încet către un stil sigur. Dar durează cam 5 ani de relație pentru că, memoria asta a elefantului știți voi că se schimbă prin experiențe trăite, nu vorbite. Adică să-ți cunoști stilul, nu o să-l schimbe. Și fiind o chestie foarte adâncă și timpurie, care e posibil să fi fost și reîntărită de experiențe de viață repetate, e nevoie de un pic de timp să se schimbe. Eu am observat o ultimă idee, vă zic aici, ca exemplu personal. Eu am un exemplu din viața mea personală. Eu am acum, cred, o combinație între stil sigur cu niște reminiscențe de evitant, dar cu vreo 6-7 ani cred că aveam un stil evitant cu acte în regulă, pentru că eu în relațiile de cuplu, când apărea prea multă intimitate sau partenera mea cumva căuta mai mult contact, mai mult timp petrecut împreună, mai multă apropiere emoțională, simțeam că începe să mă sâcâie treaba asta, că începe să-mi dea o senzație de disconfort. Și dacă fata și-ar fi vocalizat și-ar fi exprimat destul de vocal nevoia asta, mai ales sub formă de furie, cum de multe ori persoanele anxioase au înclinația să facă, strategia de bază a elefantului meu, care credeți că era? Să fugă. Fugiți! Fuga, tati. Flight. Fugiți. Abandon ship. Și îmi venea impulsul ăsta foarte, foarte puternic, cu multă încărcătură emoțională, să plec. Și mi ieșeau cuvinte de astea, gen, eu n-am nevoie de așa ceva, dacă nu-ți convine, știi unde e ușa, eu nu trebuie să demonstrez nimic nimănui, adică componenta asta cumva de autosuficiență emoțională. Și mi-aduc aminte că în relațiile se terminau că sufeream, semn că nu era doar stil evitant acolo, mai era și unul poate care căuta contact, unul sigur, dar mă simțeam foarte îndreptățit în felul în care se termina și știu că mi-amintesc până și o senzație fizică de liniște când eram singur. Când eram singur în casă, de exemplu, după un conflict sau când aflam că partenera stă mai târziu în oraș, aveam o senzație de siguranță. Ceea ce cam arată o înclinație din asta către un stil potențial evitant. Și doar ca să aveți o perspectivă, eu m-am căutat un pic să văd când mi s-a format și cum. Născut înainte de 89, maică mea, după 3 luni de concediu de maternitate, s-a întors la flacăra, la întreprinderea unde lucra și atunci eu cumva am fost outsourcat abrupt la bunicii din partea ei, niște oameni foarte iubitori și faini de altfel, dar care nu fuseseră extrem de prezenți în primele 3 luni, adică nu era o figură de atașament centrală pentru mine, mama era. Și când am fost lăsat acolo, eu n-am amintiri conștiente de atunci, dar am auzit povești, am urlat câteva ore fără să mă opresc, până când m-am învinețit la față și am adormit așa. Și într-un moment ca ăsta e, nu neapărat că e unul central, dar într-o serie de momente din astea, elefantul a luat o notiță acolo cu nu e ok să te bazezi pe oameni, oricând te abandonează, fii bine cu tine. Lucru care în viața de după momentul ăsta 3 luni acolo, la 6 luni maică mi-a găsit o bonă care locuia ușă în ușă cu noi, Lala, un om căruia îi datorez mult din sănătatea mea psihică și emoțională, cred. 93 de ani, încă trăiește. Și când stăteam cu mama acasă, ne jucam vațe ascunsele, pititea. Și maica mea să pitea într-o debara, care era de altfel cam singurul loc unde putea să facă asta în apartamentul nostru mic. Și eu nu prea o căutam acolo, găsise ea, observase că eu nu prea o caut acolo, era întuneric, nici nu prea ajungeam la clanță, nu prea mergeam eu să o caut acolo. Și eu o căutam în restul casei. Și când o găseam, începeam să o strig. Ca orice mamifer care strigă după mămică. Meme, meme. Și maica mea, cumva foarte, nu știu cum să zic, nevinovat, am înțeles eu ulterior, ea a observat că dacă nu iese imediat, eu cam încep să plâng. Băi, și îi se părea super drăguț că eu încep să plâng după ea. O înduioșa foarte tare chestia asta, îi se părea foarte simpatic. Dar mă lăsa un pic să încep înainte să iasă, tocmai pentru că o impresiona, cred că îi încărca un pic bateria pe o nevoie de apreciere. Dar ce mi reîntărea atunci era senzația asta că, oricând pot să fie abandonat. Și emoțiile astea se duc adânc acolo la elefant în sistemul limbic și apare predispoziția asta. Deci pare că chiar tot începe în copilărie, cred că avea dreptate Freud. Cu multe lucruri, cu multe lucruri, chiar cu toate, dar cu multe lucruri a avut dreptate. Pentru că ne apropiem cumva de final, Paul. Mie mi se pare din tot ce ai povestit tu că e super important să înțelegi stilul de atașament al
partenerului tău și să înțelegi ce sunt stilurile de atașament și să-ți adaptezi stilul tău sau modul în care oferi afecțiune ca să poți să compensezi poate diversele stiluri de atașament ale partenerului tău. Eu ăsta un sfat pe care l-am putea da oamenilor, să se uită un pic cu atenție aici și să încerce să înțeleagă mai în profunzime povestea asta? Eu cred că e important să-ți înțelegi și propriul stil de atașament, că uite, asta Exact întrebări. Asta vroiam să zic. Exact asta, mulțumesc Dorin. E cam fix despre asta e vorba cumva dacă vrem să avem relații mai bune, dincolo de tot ce am discutat noi în episoadele anterioare, cu a înțelege creierul, deturnările emoționale, călăreț elefant, modelul scarf, stilul ăsta de atașament are o greutate aparte în viața noastră relațională, nu doar amoroasă sau romantică, în general în relațiile cu oamenii, pentru că reprezintă o matriță brută, foarte profund întipărită în memoria aia implicită. E foarte util să știi propriul stil, că poți să înțelegi de unde îți vin niște porniri. Pe mine, de pildă, m-a ajutat să înțeleg că am înclinațiile astea evitante, ca să observ că în relațiile pe care le trăiam, la mine încărcătura emoțională de mă scotea pe ușă, de plecam, nu venea din relația curentă, venea foarte mult din trecut, pentru că tot ce merge în memoria elefantului, știți voi că se retrăiește. Și mi-a dat mai bun control, adică călărețul meu a putut să prindă, bă, stai un pic, că nu-i cu fata asta așa cum crezi tu că o să fie abandonat, e inclinația ta din trecut, stăpânește. Și din fericire în relația curentă cu Alexandra, de 5 ani plus, e bine și am reușit amândoi să ne recablăm cumva. Și pe ea a ajutat-o mult să-l cunoască pe ei, dar și pe al meu, apropo de ce întrebai tu, Tudor, pentru că dacă știm stilul celuilalt, putem să-l înțelegem mai bine, putem să nu o mai luăm personal. Adică ea a început să înțeleagă nevoia mea de timp doar pentru mine, nu ca pe un afront sau o desconsiderare sau o distanțare de ea, ci ca pe o nevoie a mea care nu are conotație personală. Iar eu am început să înțeleg nevoia ei de reassurance, de reasigurări, nu ca pe control, ceea ce mi-era foarte ușor să traduc din cum să purta, ci ca pe o nevoie legitimă de reconfirmare din partea unui om care a învățat când era mic că, băi, nu e așa safe și nu oricând omul e lângă tine și e bine să te cam asiguri că o să fie acolo și să-ți dea dovezi. Deci, cum am început episodul, dragilor, eu cred că e un skill de viață de bază în jungla relațională și cred că dacă l-am predat sau l-am povestit copiilor noștri sau l-am popularizat și oamenii ar deveni mai familiari cu al lor și al celor din jur, am avea relații mult mai mișto. Paul, mulțumim foarte mult. Mulțumim, Paul. Cu cel mai mare drag, să știți că eu m-am atașat de voi și de oamenii care ne-au ascultat în toate episoadele de până acum și le mulțumesc tare mult, cu stilul meu sigur evitant și promit că nu o să plecăm, o să apară și sezonul 2, pentru evitanții care ne ascultă. Ai ascultat un episod din Mind Architect, un podcast al lui Paul Olteanu și al invitaților lui, Anca, Tudor și Dorin. Mind Architect este o producție Rodcast și poate fi ascultat pe Spotify, iTunes sau oriunde asculți podcasturi. La Mind Architect contribuie cu vocea lui și Vlad Bogos. Abonează-te la podcast pentru episoadele viitoare, iar dacă vrei să ne susții pentru a continua producția acestui podcast, intră pe mindarchitect.ro în secțiunea Donează sau dă-ne un share în rețeaua ta.